Dragi lei, bine ați venit la horoscopul lunii ianuarie. Înainte de a intra în povestea care vă privește, vreau să vă amintesc două lucruri. În primul rând, ca la orice început de an, aveți la dispoziție horoscopul întregului an 2021, că vine un an interesant, cam greu pentru voi lei, de aceea înarmați-vă cu multă răbdare și cu mult entuziasm să faceți față la toate provocările acestui an. Puteți vedea acest film în care pendelete aflați despre toate domeniile care vă interesează, sunt toate casele astrologice analizate pas cu pas. Și pe lângă acest film, care oricum îl vedeți atașat și la acest video, există și acea analiză generală a lunii ianuarie, astrodrama lunii ianuarie, care dă, ia la bani mărunți practic fiecare aspect al acestei luni și pe care acum îl voi așeza pe harta care vă reprezintă pe voi. Acolo sunt aspectele la modul general, aici deja sunt aplicate pe ceea ce vă preocupă pe voi, ce vă vizează pe voi. Prin zodia voastră, luna aceasta nu trece nicio planetă, o să tot lipsească planete multe luni de acum înainte, până pe la vară nimic nu o să treacă pe la voi prin zodie, dar asta nu înseamnă că nu se întâmplă lucruri interesante, se întâmplă în zodii care vă pun la încercare pe voi. Am spus asta și în horoscopul anului, că în zodia diametral opusă, în vărsător, se cam adună planete. Și acum e vremea celor de la început de zodia leului, cei născuți în primele zile ale zodiei leului, voi simțiți așa un fel de schimbare de registru. Pentru că Jupiter și Saturn din zodia diametral opusă încep să trimită, și toți leii vor trece prin asta, încep să trimită opoziții către soarele vostru al nativilor lei. Deci aici vorbesc despre cei născuți în leu și nu cu ascendentul în leu. Clar că nu e ușor când vine vorba de opoziții, mai ales două opoziții simultan, că până când Jupiter se va îndepărta un pic și va lua pe ceilalți lei la bani mărunți cu tot felul de opoziții, deocamdată Jupiter și Saturn sunt împreună acolo și încă de la sfârșitul lunii decembrie vă cam pune bețe în roată vouă nativilor lei de început de zodie, cei născuți în 20 și ceva iulie a oricărui an. E frustrant pentru voi că erați obișnuiți să meargă toate bine, v-ați pus și voi speranțe foarte mari în Jupiter și Saturn, care da, o să acționeze foarte bine pe un anumit plan al vieții și asta aici vorbesc de cuplu, de parteneriate, de orice colaborări pe care le aveți, acolo își lasă amprenta în sens pozitiv, dar când vine vorba de personalitatea voastră, care vouă vă place să strălucească, să iasă în evidență, aceste două planete pe voi, cei de început de zodie, vă ține un pic pe loc această combinație astrală fără precedent. E un fel de un pas înainte și un pas înapoi. Practic nu aveți niciun progres în ceea ce vă doriți și trebuie să stați pe loc și să gândiți ce aveți de făcut de acum înainte. Bineînțeles că e o stare trecătoare până când și Jupiter și Saturn se vor îndepărta. Practic în câteva zile opozițiile se risipesc, dar le resimțiți pe pielea voastră. Și când zic opoziție, înseamnă că ceva clar vi se opune, nu vă lasă să vă manifestați, să ajungeți acolo unde v-ați propus, ci vi se cere mai mult efort decât de obicei. Pentru că nu trece nimic prin casa voastră, prin casa întâi, prin leu, adică am să caut pe hartă ce face soarele, adică guvernatorul vostru. Și soarele are ceva rol în această lună, este undeva în casa a șasea, ca pe 19 să intre în casa a șaptea pe harta voastră. Adică întâi este în Capricorn, sunteți foarte preocupați de altfel de muncă, probabil ați venit din concediu, din vacanță, cu mult chef de a vă apuca de treabă, cu planuri rămase încă de luna trecută. Simțiți o oarecare relaxare a treburilor de la serviciu, că nu mai este aceeași nebunie de anul trecut, că aici în Capricorn ați avut foarte multe planete grele, dar mai degrabă voi vorbi la sectorul profesional despre asta, dar ceea ce vreau să spun e că în prima parte a lunii până pe 19 veți fi foarte
preocupat de treburile de la serviciu, veți munci din greu, vă veți concentra la ce aveți de făcut, vă arătați valoarea pe deplin acolo, ca după aceea de pe 19 încolo să vă preocupe mai mult relația cu partenerul, la rezolvarea unor probleme de cuplu, despre care voi vorbi imediat. Începutul de lună este foarte bun pentru voi lei, pentru că primiți o foarte bună susținere de la Uranus, vă încarcă de energie. Bun, nu este soarele la voi în zodie, dar oriunde s-ar afla soarele, el e aliatul vostru numărul 1. Și de data asta el este în Taur și de acolo, din Taur, vă susține foarte mult în carieră. O să vorbim despre asta imediat. Deci tot ce se întâmplă în carieră în primele zile ale lunii vă pune foarte bine în valoare, vă dă entuziasmul ăla de a vă apuca de treabă, că spuneam că sunteți foarte preocupați de ce se întâmplă la serviciu și acest trigon dintre Soare și Uranus de la începutul lunii ianuarie vă stimulează foarte mult. Plin de energie sunteți, apucați de niște activități pline de avânt și probabil asta vă dă și vouă apă la moară să faceți niște schimbări, să vă arătați valoarea, să dați din coate, să vă afirmați că e un moment bun din punctul ăsta de vedere. După aceea, același soare, același guvernator al vostru, va ajunge să aibă trei conjuncții, una după alta, pe bandă rulantă. În primul rând, pe 14-15 se va întâlni soarele cu Pluto, pe 23 cu Saturn și pe 29 cu Jupiter. Și toate acestea se întâmplă undeva întâi cu Pluto, se întâmplă în Capricorn, într-un sector al muncii, și celelalte cu Jupiter și cu Saturn în sectorul cuplului, de care v-am zis că se schimbă preocupările voastre după 19. Întâlnirea aceasta cu soarelui cu Pluto de pe 14-15 vă poate ajuta să luați o decizie majoră legată de locul vostru la locul de muncă, de o sarcină. Puteți primi, nu știu, o ofertă foarte bună de job, dar mai degrabă voi vorbi despre asta imediat la secțiunea profesională, iar ulterior celelalte două conjuncții pe care soarele le face în vărsător de data asta sunt de-a dreptul minunate, foarte rare, primiți niște resurse nemaipomenite de la ceilalți, nu sunt în voi aceste resurse, dar e ca și cum v-ați oglindi în această lună, pe 23 și apoi pe 29, v-ați oglindi în ceilalți, în oamenii cu care lucrați, trăiți, vă aflați pe aceeași planetă și primiți de la ei un feedback nemaipomenit despre valoarea voastră. Vă puteți aștepta la felicitări, la laude, la aprecieri la adresa voastră și care pe voi vă încarcă foarte bine. Soarele primește asemenea ajutoare dintr-un sector atât de optimist cum este vărsătorul și asta vă ajută pentru un an de zile, vă încărcați bateriile să vă arătați valoarea. Că pe alocuri o să fiți și un pic iritat, mai ales nu o să vă puneți voi în cea mai bună lumină undeva pe 26 și apoi încă o dată pe 29 când soarele va fi un pic încors din cauza unor quadraturi pe care le va face cu planetele din Taur, adică în sectorul carierei, acolo s-ar putea să apară niște mici frecușuri în planul carierei care să nu vă ajute pe voi foarte mult să vă arătați adevărata personalitate sau adevărata valoare. Și atunci s-ar putea să existe niște sincope în planurile voastre. Altfel ar trebui să meargă foarte multe lucruri foarte bine. Haideți să vorbim și de casa banilor, care este acoperită de fecioară și nu trece nicio planetă nici prin fecioară. De altfel, doar prin câteva zodii trec planete luna aceasta, pentru că foarte multe sunt aglomerate în două zodii, în Capricorn și în trei zodii. Capricorn, pe urmă în Vărsător și în Taur. Acolo sunt toate preocupările noastre concentrate zi de zi. Cum spuneam că prin Fecioară nu trece nicio planetă, am să caut pe hartă pe Mercur, guvernatorul Fecioarei, și ceea ce pot să spun e că Mercur se află până pe 8 în Capricorn, după care se mută în Vărsător. Deci până pe 8 banii vin, că știți să-i faceți din muncă, ori vi se cuvin niște bani de anul trecut pe care nu i-ați primit pe diverse
proiecte depuse, mărfuri vândute, deci tot ce a ținut de munca voastră, ori în primele luni, zile ale anului, ori în perioada care a trecut, de anul trecut practic, vin acești bani care rezolvă cu bine, echilibrează o parte din preocupările voastre. Va exista un moment undeva pe 5 când s-ar putea să aflați niște vești foarte interesante legate de bani. O ofertă de job mai bine plătită, o decizie de a schimba jobul pentru mai mulți bani. Oricum, sunt niște informații, vești, situații care se repetă, de fapt, cam an de an, odată pe an voi vă gândiți foarte serios la munca voastră și la banii pe care îi câștigați în munca voastră. Și poate e o decizie, cum ziceam, ori acum să schimbați, ori în viitor să schimbați jobul, ori să analizați ce aveți de făcut cu banii de acum încolo ca să îi puneți pe un teren stabil. E nevoie de stabilitate și decizia pe care o să o luați asta va face, să așeze bugetul pe un teren mult mai bun de acum înainte. Pe 10, 11 și 12 acest Mercur se va întâlni cu Saturn și cu Jupiter în Vărsător și care s-ar putea să conteze foarte mult aceste zile pentru reglarea unor chestiuni financiare în strânsă legătură cu niște contracte pe care le-ați semnat sau poate abia acum le semnați. E un moment foarte bun să începeți colaborări noi, aducătoare de bani, mai ales că aceste întâlniri dintre Mercur și Jupiter și Saturn nu s-au mai întâmplat de foarte multă vreme. Cu Jupiter, Mercur nu s-a mai întâlnit în Vărsător, deci în sectorul parteneriatelor pentru voi de 12 ani, iar cu Saturn de 30 de ani. Deci pentru mulți lei poate fi un moment ideal de semnare de contracte profitabile de viitor, care sună bine, cu roade profitabile la nivel financiar, să vi se facă oferte interesante din care să apară banii mai încolo, asocieri, parteneriate, adunarea voastră alături de alții pentru un succes financiar, o afacere, de exemplu, o decizie de a porni chiar și pe cont propriu pentru o activitate ca freelancer, ca liber profesionist, să vă câștigați veniturile sau poate fi chiar o perioadă cu vești bune legate de bani în care simțiți, pe de o parte, clarificarea unor probleme legate de buget, niște datorii nerezolvate, nu știați de unde să scoateți niște bani și cine știe ce instrumente apar acum, undeva în jur de 10, de exemplu, ca pe 11-12 să fie chiar o perioadă foarte norocoasă. Dacă aveți desemnat un contract în jur de 11-12 din care să iasă bani, atunci norocul iese de partea voastră și ar trebui să meargă foarte bine. Hai să zicem că undeva în jur de 8-9 s-ar putea să existe o mică sincopă în planul financiar, să apară niște vești legate de carieră care să diminueze un pic robinetul de bani. Ori nu o să aveți bani atunci în jur de 8-9, ori trebuia să vină niște bani, dar sunt amânați, acolo s-ar putea să apară o mică neplăcere în privința banilor. De pe 30, Mercur este retrograd, după aceea vă veți retrograd în Vărsător, după 30 s-ar putea să meargă ceva mai greu în sectorul banilor, vin mai greu, asocierile pe care eventual le-ați făcut încep să arate că există și niște hopuri de traversat acolo, deci după 30 banii vin, dar vin mai greu, vin cu foarte mult efort, vin cu foarte multă muncă, sunt promiși, dar nu prea vin la momentul potrivit și după 30 încolo, deci mai degrabă luna viitoare, trebuie să fiți mult mai prudent ce faceți cu banii, mai ales dacă aveți planuri mărețe cu ei. Haideți să vorbim și despre dragoste, că și acolo se întâmplă câte ceva și aici vorbim de casa 5 și de casa 7. Casa 5 este casa sentimentelor și este acoperită de Săgetător, unde pentru foarte puțin timp mai aveți o planetă. Până pe 8, mai precis, pe 8 Venus iese din Săgetător, intră în Capricorn, adică în sectorul muncii, despre care vom vorbi imediat, dar cel puțin intrați în nou an cu Venus aici, în sectorul iubirii,
cu luna în zodia voastră, foarte bun și acest aspect, și ați putea spera, cel puțin, că măcar luna asta, dacă nu chiar tot anul, veți avea amprenta norocoasă de bun augur a lui Venus în sectorul iubirii. Ceea ce ar putea să aducă un an cu dragoste pentru voi, cu reușite sentimentale, cu întâlniri sentimentale foarte frumoase, cu evenimente de suflet. Aici vorbesc de iubire și nu de cuplu. Despre cuplu vom vorbi imediat, că și acolo se întâmplă lucruri foarte interesante. Oricum, sectorul acesta al iubirii încă de luna trecută, sau lunile trecute mai precis, din și noiembrie și din decembrie, prin faptul că aici au existat niște eclipse, deja se mișcă ceva în planul sentimentelor pentru voi. Niște trăiri mai aparte, niște ciudățenii pe care le simțiți acum în suflet. Și înainte de a ieși Venus de aici, deci înainte de 8 ianuarie, Venus are o ultimă discuție așa peste cer cu Marte, care se va afla atunci la ieșirea din Berbec. Pe 7 așadar are loc o astfel de un trigon benefic între Venus și Marte și care poate oferi o discuție foarte serioasă între voi și persoana iubită, sau poate atunci cunoașteți pe cineva și deja sperați la un viitor alături de această persoană. E un moment, cam ultimul moment foarte bun pentru multă vreme de acum încolo, care pregătește un eveniment despre care am vorbit în horoscopul anului 2021, căutați-l să-l ascultați, că undeva prin luna iulie, în zodia voastră, aceste două planete, Venus și Marte, se vor întâlni. Acum ele își dau întâlnire, își transmit una altea. Vezi că pe 13 iulie ne întâlnim acasă, acolo, în Leu, și care cine știe ce eveniment interesant o să genereze, poate chiar și de natură sentimentală. Dar acum e momentul în care primiți așa o inspirație, poate aveți o discuție foarte serioasă cu persoana iubită, poate doar trimiteți în univers dorința, vreau o iubire, Doamne, și atunci în iulie să se întâmple. Deci e un moment foarte bun pentru a spera mai mult de la iubire, pentru a vă implica mai mult în iubire, pentru niște discuții foarte curajoase, îndrăznețe, o declarație de dragoste, de exemplu. E un moment, ce-i drept, acest horoscop apare după ce a trecut acest moment, dar vă aflați încă sub influența lui și care vă îndeamnă să faceți niște pași în direcția iubirii. Dacă vreți să cuceriți pe cineva, acesta este momentul, că sunteți încă foarte susținuți de această energie de foc, de acțiune de la Venus și Marte. Doar Venus trece pe aici, ce-i drept, până pe 8, după care se golește sectorul sentimentelor, dar asta nu înseamnă că lipsesc evenimentele în continuare, pentru că vorbim aici de guvernatorul acestui sector, deci guvernatorul săgetătorului este Jupiter, și care Jupiter are niște roluri cheie. De data asta mă voi transmuta către zona cuplului, pentru că evenimentele în care este implicat Jupiter luna aceasta au strânsă legătură cu viața de cuplu de data asta. Deci iubirea are legătură direct cu o căsnicie. Ce am zis mai înainte poate fi legat doar de relații, nu de oamenii deja căsătoriți. Acest Jupiter se va întâlni cu două planete în sectorul cuplului pentru voi, în vărsător, cu Mercur pe 11-12 ianuarie și cu Jupiter pe 29 ianuarie. Sunt două momente cheie pentru viața sentimentală la modul general și în particular pentru cei căsătoriți. N-a mai avut loc o astfel de... N-au mai avut, că sunt două conjuncții atât de rare și atât de importante în vărsător, care vă vizează, că e vorba un sector care vă... și spuneam asta, că deja soarele vostru este implicat în ceva similar. Deci sunt patru mari conjuncții în sectorul cuplului pentru voi, foarte mult pentru o singură lună, pentru că și Mercur se întâlnește cu Jupiter și Saturn și Soarele se întâlnește cu Jupiter și Saturn în vărsător, în sectorul cuplului. Deci ar trebui să fie cel puțin patru momente cheie pe parcursul acestei luni care să vă aducă speranță în mai bine, să deschidă niște perspective foarte frumoase de viitor,
Poate fi un moment în care decide să vă căsătoriți, poate fi un eveniment de vârf în cuplu, poate fi vorba de un moment de fericire reală. E, și ziceam în astrodrama lunii ianuarie, undeva pe la început, spuneam de cea mai fericită zi din acest an și care este 29 ianuarie, când Soarele se va întâlni cu Jupiter. Soarele este guvernatorul vostru, Jupiter este guvernatorul secțiunii iubirii pe harta voastră și care se află în zona cuplului. Poate fi semnal de alarmă că urmează o nuntă, poate să fie, să aud clopote de nuntă pe undeva. Puteți pune țara la cale pentru o viitoare căsătorie sau pentru orice alt timp de eveniment în care sunteți alături de persoana iubită și puteți trăi fericire deplină. E ca un moment de sărbătoare pentru voi. Ați putea spune că sunteți fericiți, că ați putea spune că așteptați enorm de la viitor, un plan de viitor nemaipomenit. O cerere în căsătorie, decizia de a vă căsători, decizia de a deveni părinți, decizia de cine știe ce altă decizie, dar o schimbare radicală pe care nu o faceți oricând. Soarele, dar și Mercur după aceea cu Saturn aici nu s-au mai întâlnit de 30 de ani și tot Soarele cu Mercur nu s-au mai întâlnit aici de 12 ani cu Jupiter. Deci vă dați seama cât de rare sunt evenimentele în care sunteți direct implicați în planul cuplului, încât nici nu știu ce s-ar putea întâmpla atât de deosebit în strânsă legătură cu persoana iubită. Unii să-și găsească jumătatea, alții să ia decizia să se căsătorească, cei deja căsătoriți să treacă printr-un eveniment cu totul și cu totul special, care să vă deschidă așa o perspectivă către viitor și privind spre viitor să fiți foarte încurajați, stimulați, încântați de ceea ce urmează să se întâmple. Pe alocuri vor fi și niște momente mai dificile, dar absolut neimportante, pentru că eventuale probleme din cuplu care ar putea să apară, să zicem, pe 18, aceste planete din Vărsător vor primi cuadraturi, cam multe, cei drept, de la planetele din Taur și în cazul vostru Taurul este într-un sector al carierei. Problemele de la serviciu, de exemplu, preocupările voastre pentru ce aveți de făcut la locul de muncă, vă cam abat un pic gândul și de la treburile de acasă, din familie și s-ar putea acolo să apară niște probleme. De parcă veniți încărcat negativ acasă și vă dați nervii pe persoana iubită. O împovărați pe persoana iubită cu problemele voastre de serviciu. Bine ar fi să vă lăsați problemele la ușă când veniți acasă, ca să nu tensionați atmosfera din cuplu cu cine știe ce griji, preocupări, lipsă de soluții, de resurse pe care le întâmpinați la serviciu. Că da, vor fi și niște astfel de hopuri. Așadar, țineți minte datele astea cheie, conjuncția dintre Soare și Jupiter pe 29, cea mai importantă, cea mai fericită, cea mai bună, mă refer la evenimente legate de cuplu, conjuncția cu Saturn pe 23 a Soarelui, conjuncția lui Mercur cu Saturn pe 10 și conjuncția lui Mercur cu Jupiter pe 11-12. Deci 10, 11-12, 23 și 29 sunt niște puncte cheie în care plus minus o zi, două, se pot întâmpla evenimente deosebite în viața în doi. Decizii majore, discuții foarte importante, vești bune, surprize plăcute, noutăți, schimbări. Ce poate fi mai interesant și rar se poate produce acum în relația voastră de cuplu? Să vorbim și de muncă, pentru că este importantă și aceasta și se mișcă ceva în acest sector, poate cel mai intens pentru voi. Deja de un an și ceva sunteți într-un tir astral în ceea ce privește munca, pentru că în sectorul Capricornului, care este acolo în ceea ce privește locul de muncă, ați avut o foarte mare aglomerație de planete în 2020. Se mai menține un pic, pentru că încetul cu încetul Capricornul se eliberează. În decembrie au ieșit cele două planete, Jupiter și Saturn de aici, dar după aceea, imediat pe 21, a intrat aici Soarele, a intrat Mercur, apoi în ianuarie pe 8 iese Mercur de aici, dar intră Venus. Venus stă până la sfârșitul lunii, până pe 1 februarie, mai precis aici,
Mai iese și soarele, deci e un pic de vânzoleală încă în sectorul locului de muncă, semn că se mișcă lucrurile și apar tot felul de provocări, noutăți, schimbări, etape, proiecte, sarcini, activități care cer de la voi foarte multă concentrare. Deci e de lucru, nu glumă. Sunt și câteva momente cheie pe parcursul trecerii acestor planete prin Capricorn, pe 5, pe 14, 15 și pe 28 Pluto, care va mai sta aici mult și bine, va avea întâlnirile anuale, pentru că în fiecare an au loc, cu planetele rapide, cu Mercur, cu Soarele și cu Venus. Toate vin la raport și mai discută un pic cu Pluto, punând țara la cale pentru încă un an de activitate de acum încolo. Iată, coincide cu un început de an, deci e probabil momentul ăla când stați și planificați ce aveți de făcut, ce sarcini preluați, ce funcție aveți, ce provocări o să vă aștepte un an de zile de acum încolo. Dar pot veni toate aceste trei conjuncții cu momente mai speciale, cheie, un fel de, parcă bifați așa niște puncte de pe o listă și să vedeți ce aveți de făcut de acum înainte mult timp. Poate va exista un moment ceva mai dificil undeva în jur de 13, pentru că aici Marte, care se va afla în zona carierei, va primi o quadratură de la Saturn. Saturnul este guvernatorul Capricornului, care ocupă zona locului de muncă, deci pe 13 ați putea avea o problemă cu un colaborator, cu un șef, cu un coleg, dar cu mai multă experiență, o critică de la cineva, poate chiar și un eșec pe undeva, deci cineva s-ar putea să vă tragă un pic de mânecă sau de ureche în cazul în care n-ați făcut ceea ce trebuie în jur de 13 ianuarie. Dar vor fi și câteva momente foarte bune, acele conjuncții de care vă ziceam și în care este implicat Saturn, cu Mercur pe 10 și cu Soarele pe 23, care pot aduce rezultatele foarte bune ale unor colaborări, niște contracte de succes, cum spuneam, niște clienți mulțumiți, niște întâlniri importante legate de locul de muncă, niște sarcini duse cu brio la capăt, dar nu neapărat pe cont propriu, probabil alături de un grup de persoane alături de care munciți. Deci e o perioadă bună, intensă, grea, cam ultima lună grea în ceea ce privește munca. Mai sunt aspecte foarte importante legate de carieră la modul general și despre care vom vorbi imediat, dar să zicem că odată cu ieșirea lui Mercur pe 8 de aici, a Soarelui pe 19 și a lui Venus pe 1 februarie, se eliberează sectorul locului de muncă. Deci acum e momentul, cam pentru tot anul, în care încă mai aveți această concentrare de forțe planetare în sectorul locului de muncă. Acum e momentul să căutați job în cazul în care nu-l aveți, să vă consolidați poziția la locul de muncă în cazul în care nu era foarte clar, să munciți, să trageți din greu, să luați niște decizii majore legate de ceea ce faceți la locul de muncă, să culegeți niște roade demne de laudă, să stabiliți niște obiective pentru viitor, dar foarte ferme, că acum, dacă iese și Venus de aici, rămâne doar Pluto, care oricum Pluto are o acțiune lentă și de lungă durată și abia la anul, pe vremea asta, se vor aduna din nou planete aici. Cu totul altfel sunt planetele din ianuarie decât au fost în anul anterior, că aici erau și Jupiter și Saturn se aflau aici și care au adus o greutate locului de muncă pentru voi, semn că voi le ați fost printre cei mai încercați. Ați muncit din greu în 2020, acum nu mai e aceeași încrâncenare, sunt mai legere tranzitele planetare pe aici și care oricum au loc în fiecare an, nu e ceva nou, dar trecerea celor trei planete rapide pe aici, Soarele, Mercur și Venus, e un fel de liniștire a apelor după un an foarte complicat. Parcă mai respirați și voi un pic, parcă se mai așează lucrurile, parcă se mai calmează spiritele după atâta furtună în plan profesional. Haideți să vorbim și de casa 10, care tot de carieră vorbește. Casa 6 este efectiv ce faceți la locul de muncă, pe când casa 10 deja vorbește de imaginea voastră, de renumele vostru, de succesele voastre, ceea ce vă împlinește pe voi. Dincolo e datoria, dincoace e deja orgoliu, satisfacția muncii și care pentru voi este acoperită de zona Taurului. E, Taurul
va intra, planetele din Taur, mai bine zis, vor intra, începând cu luna asta, într-un conflict intens, așa ca ca la mitralieră, ziua și bucata, cam așa, într-un conflict cu planetele din Vărsător, care, în cazul vostru, sunt într-un sector al colaborărilor și al parteneriatului, că spuneam că conjugal vreau să spun, că spuneam deja că apar și acolo niște tensiuni. Dar, hai să zicem că aici e vorba doar de profesie, de carieră. Atât de multe quadraturi vor avea loc pe această axă și nu numai quadraturi, ci și niște conjuncții, ceea ce face din acest sector un sector destul de furtunos pe parcursul lunii. În primul rând, Marte intră în Taur pe 7 ianuarie, lucru care clar vă activează foarte mult preocuparea pentru imaginea voastră. Trageți din greu, aveți ambiția de a munci, de a vă arăta valoarea, de a vă pune talentele în evidență. E un moment care vă susține foarte bine. Marte, în cea mai înaltă poziție pe cer, poate fi un moment de afirmare pentru voi. Afirmare prin muncă, asta e clar, și prin valoarea voastră. Puteți fi apreciați pentru ceea ce sunteți, puteți fi mai bine plătiți, de exemplu, vă cresc pretențiile, vreți mai mult, puteți mai mult, simțiți că puteți mai mult și atunci vă duceți la poarta șefului și cereți o mărire de salariu, de exemplu, sau doar voi, ambițiile voastre cresc de a face mai mult pentru că simțiți că meritați mai mult și sperați ca asta să conteze cândva la o salarizare mai bună. Cum aici în Taur deja erau două elemente, și Uranus și Lilith, iată acest al treilea element care intră în Taur, Marte, activează și face ca acest sector să fie un pic ca un butoi cu pulbere pentru voi. Pentru că toate aceste trei elemente vor avea și niște legături. Două dintre ele s-au întâlnit, Lilith și Uranus deja s-au întâlnit pe 21 decembrie 2020. Gândiți-vă eventual ce a generat acel moment pentru voi în planul carierei, că acum vine partea a doua, episodul 2 și 3. Episodul 2 este că Marte, care intră aici, se va întâlni cu Lilith pe 28 și 29, dar înainte Marte se va fi întâlnit și cu Uranus, care se află aici, pe 19. Astfel încât, iată, acestea sunt punctele cheie cu două conjuncții majore și foarte rare, Marte cu Uranus pe 19 și Marte cu Lilith pe 28-29, bineînțeles plus minus câteva zile, că se resim și înainte și după, și care generează niște momente mai tensionate, poate chiar ușor riscante. Deci aveți grijă la reacții impulsive, la decizii bruște, la tentația de a face ceva greșit, tentația de a nu face ceea ce trebuie. Niște momente de neglijență, de neatenție, de fugă de răspundere, deci pot fi și niște momente care nu vă pun în cea mai bună lumină și să fiți mult mai atenți. Totuși, Marte, în conjuncție cu Uranus aici, deși poate genera și greșeli din acelea, din impulsivitate, din nervozitate, din capacitatea de a vă abține de la situații cu un oarecare factor de risc, totuși este și o combinație foarte explozivă, expansivă, așa, care să vă ofere o șansă nemaipomenită de afirmare, o rampă de lansare pe care rare ori o aveți, cheful de a vă apuca de o treabă nouă, de o activitate nouă, de a ridica ștacheta foarte sus, deci poate fi și o explozie sau un declic pentru voi de mai mult, mai bine, mai sus, mai bine plătit, de a vă afirma mai mult, de a vă arăta calitățile, de a vă bate cu pumnul în piept, de a fi apreciat. Deci poate fi un moment în care reflectoarele se pot îndrepta către voi, deci țineți minte această dată de 19 ianuarie și în care bine ar fi să faceți lucruri nemai făcute, uimitoare, care să lase pe toată lumea cu gura căscată, un succes de răsunet, o decizie majoră, o activitate care vă pune foarte bine în valoare, ceva ce rare ori faceți și ați putea face de minune. Totul e să țineți sub control energia, că este totuși o combinație ușor cam explozivă, ziceam, Marte e exploziv, Uranus este exploziv și doi explozivi la un loc pot să facă și poc. Și cine știe ce iese în urma unei astfel de combinații. Altfel vor fi niște momente mai tensionate în colaborările voastre pe 13, pe 22, pe 29, cât timp Marte de aici, din sectorul carierei, va primi
quadraturile acelea din vărsător de care vă ziceam, trei pe bandă rulantă, așa, care arată că de multe ori, da, voi sunteți plini de patos, dar problemele le aveți cu cei cu care lucrați, colaboratorii vă mai pun bețe în roate, parcă nu sunteți compatibili, parcă nu sunteți pe aceeași lungime de undă și da, voi munciți, faceți, trageți, decideți, trageți la galere din greu, dar ei vă mai trag înapoi, ei mai critică ceva, ei mai vin cu niște condiții. Cea mai grea situație pentru voi în această lună va fi de a vă pune de acord cu cei alături de care munciți, dar cei cu care aveți ceva de împărțit, cei cu care aveți contracte, cei care vă plătesc, cei care vă sunt colaboratori direct, asociații, partenerii, acolo nu o să fiți un grup unitar, unit pe aceeași idee, ci s-ar putea unul să o tragă într-o parte, unul să o tragă într-o parte, voi fiind mânați acum de ambiția de a vă arăta valoarea și de aceea trageți tare, ca să arătați că sunteți bun, cel mai bun într-un anumit domeniu, ei, mai sunt și ceilalți care vor și ei. Deci s-ar putea din asociați sau din parteneri, trecător, 13, 22, 29, să vă treziți că aceștia nu vă sunt parteneri, tovarăși realmente, ci mai degrabă inamici. Cam asta este luna ianuarie pentru voi. Oricum, despre toate astea voi mai vorbi și în horoscoapele săptămânale sau zilnice, urmăriți-le și pe acestea, că prea sunt niște aspecte deosebite și le voi lua din nou la bani mărunți și în horoscoapele zilnice de data asta. Abonați-vă ca să fiți la curent cu tot ceea ce apare și nu uitați de toate celelalte horoscoape din acvaria.com care vă sunt dedicate. O lună de succes vă doresc!